Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vom vorbi despre energia săptămânii ce tocmai a început. Și te rog frumos de aici să-ți iei informațiile care rezonează cu tine. Vă mulțumesc pentru că îmi sunteți alături, pentru că faceți parte din această comunitate. Acum că am lămurit că această emisiune are caracter informativ, la nivel de potențial, să vedem despre ce este vorba. În weekend avem eclipsă, dar până acolo Mercur își schimbă semnul, intră în balanță, Venus își schimbă semnul, intră în Fecioară, iar duminică pe 21 avem eclipsa parțială de soare în Fecioară. Este o săptămână care s-ar putea pe unii dintre voi să vă copleșească, pe alții dintre voi să vă obosească, iar pe alții dintre voi să vă agite. Și vă explic imediat de ce. În primul rând, semnele cardinale vor fi agitate puțin pentru că Marte se pregătește să iasă din semnul Balanței, urmând ca pe 22 să intre în Scorpion. Semnele cardinale sunt Berbec, Rac, Balanță și Capricorn, sau cei care aveți planete personale în aceste semne. Luptați cu timpul, este o săptămână în care s-ar putea să simțiți presiune, să simțiți că aveți foarte multe lucruri de făcut și că este nevoie să alergați pentru a ajunge la timp undeva. În timp ce semnele mutabile, Gemeni, Fecioară, Săgetător și Pești, s-ar putea să se simtă copleșite la nivel mental, având în vedere că vom avea eclipsa sau luna nouă în Fecioară. Această săptămână aduce practic o ultimă 100 de metri, o grabă. Dar atenție că această grabă poate strica treaba. Poate fi o săptămână a conversațiilor irascibile, poate fi o săptămână în care să atacăm și să fugim, poate fi o săptămână în care să găsim vinovați, dar poate fi o săptămână în care să ne și iubim, să ne și apreciem. Depinde de fiecare dintre noi și de educația primită în primii 7 ani. La nivel de sănătate, atenție pentru aceia dintre voi care vă știți cu sensibilitate pe zona intestinului, gros și subțire, la nivel de sistem digestiv. Pentru stomac, de asemenea, splină, pancreas sau pentru aceia dintre voi care aveți ceva provocări pe zona ficatului, pentru că această eclipsă se întâmplă în arhetipul Fecioarei, care are legătură cu tot ceea ce am enumerat. Atenție la digestie, încercați să mâncați sănătos și să nu vă grăbiți în timp ce mâncați, pentru că hrana vindecă, hrana ne și îmbolnăvește. Pentru această săptămână, recomandarea mea este să faci ceva util și pentru tine, să nu încerci să confirmi, să nu încerci să te zbați mai mult decât ar fi util. Mercur în balanță este o energie destul de stabilă, dar și foarte confuză. Iei greu deciziile când Mercur este în balanță sau simți nevoia să analizezi foarte mult. Sigur că pe Mercur în balanță îl va ajuta Venus care intră în Fecioară. Venus în Fecioară este o energie a melcului, nu se grăbește, face lucrurile calculat, într-un mod destul de tradițional, ordonat, foarte practic, foarte realist. Nu este neapărat o perioadă a marilor pasiuni, ci mai degrabă este o perioadă în care, să spunem așa într-o notă foarte amuzantă, dragostea trece prin stomac. Pentru că Venus în Fecioară caută ordine, caută tradiție, caută colaborare în parteneriat. Dacă mă iubești sau pentru a contribui și tu în relația noastră, în familia noastră, fă tu cumpărăturile, nu mă întreba pe mine ce avem nevoie. Foarte practică, așa cum am spus, energia. Atenție că pe acest sezon al Fecioarei avem o tendință de a ne autocritica sau de a lansa acuzații tocmai pentru a scăpa noi de responsabilitate. Nu ai făcut tu. Se arată mult cu degetul către persoanele din exteriorul nostru și putem să devenim realiști, să fim conștienți și de lucrurile pe care le facem noi. Pentru că până la urmă Fecioara înseamnă și sănătate și poate fi un prilej foarte bun să atragi în viața ta energia vindecătoare, mai ales dacă simți nevoia să te odihnești sau ai ceva suferințe pe zona aceasta medicală. Poate fi o perioadă în care oamenii să nu aibă neapărat curaj sau să se declanșeze niște evenimente, niște situații în viața celor care sunt timizi, în viața celor care nu au curaj, în viața celor care nu au încredere în ei înșiși, tocmai pentru că nu își cunosc adevărata valoare. Venus are legătură și cu relațiile și cu stima de sine și energia te împinge cumva de la spate să nu te subestimezi, să nu te apreciezi,
evaluezi, ci să te evaluezi corect sau să evaluezi corect și obiectiv ceea ce se petrece în viața ta. Vom vorbi pe parcursul săptămânii mai multe, pe măsură ce ne apropiem de aceste evenimente. Toamna și numărul 21. Suntem în perioada dintre eclipse, perioada în care se întâmplă niște lucruri anume. Data de 21, încheile genelor, în cartea scrisă de Richard Rudd, înseamnă vitejie sau control, înseamnă practic curajul de a schimba ceva sau zona de confort, toate tiparele, toate fricile tale care te controlează și nu-ți permit să progresezi sau să acționezi. De asemenea, foarte important, la eclipsele de soare se întâmplă lucruri la nivel mare, la nivel internațional, la nivel politic, geopolitic. Lucruri despre care s-ar putea noi să aflăm în viitor, nu neapărat acum, dar se pot întâmpla lucruri și pentru noi la nivel personal, mai ales în contextul în care am avut cele două eclipse pe această axă, unde în acest moment sunt și nodurile lunare, cel sud și cel nord. În eclipsa din 21 va fi implicat Saturn. Această eclipsă este o lună nouă, momentul în care noi ne dorim lucruri noi, momentul în care noi ne trasăm noi intenții. Și de această dată suntem invitați să ne trasăm intenții realiste, nu să visăm la fluturi și la câmpia cu flori, pentru că s-ar putea să nu le putem atinge. De ce? Pentru că în opoziție cu această eclipsă, la grad foarte apropiat, aproape exact, este Saturn. Și Saturn este cel care impune responsabilitate, maturitate, discernământ, dar și restricții. Practic, dacă tu îți dorești acum o mașină roz, să cumperi o mașină roz implică să plătești o extra opțiune pentru culoare, s-ar putea să aștepți mai mult, nu ți se spune că nu ți se îndeplinește dorința, ci ți se spune că dacă vrei ceva cu adevărat, trebuie să plătești, adică să fii dispus să depui un efort pentru asta, dar să ai și răbdare. Cu răbdarea treci marea, cu răbdare pe cărare cucerești muntele. Cam așa este această săptămână. Este o tranziție de la o viață veche la o viață nouă. Pentru foarte mulți dintre voi, pentru aceia dintre voi care veți avea mintea limpede, odihnită și curajul necesar să porniți la drum. Foc și numărul 10. Foarte interesant, numărul 10 este un număr binar, 1 și 0. Asta ne reprezintă pe noi înșine. Îmbiți, în bucățele, din aproape în aproape. Fă ceea ce poți din aproape în aproape, de la zi la zi. Pune puțină pasiune, pune puțin suflet. Nu grăbi lucrurile, pentru că dacă le grăbești, focul acesta va fi mistuitor și arde totul deodată. Sau s-ar putea să-ți pierzi interesul. Nu este o săptămână, așa cum am spus, a marilor pasiuni, ci este o săptămână în care să construiești gradual pasiunea, bucuria sau ceea ce îți dorești tu să faci. Să ai un obiectiv care este din ce în ce mai conturat. Cameleon. Această energie a cameleonului poate fi asociată lui Mercur. Mercur, care este guvernatorul acestei eclipse. Mercur va fi în balanță și uite că va exista o tendință să vrei ceva, să te răzgândești sau să ai prea multe gânduri deodată, să nu știi ce alegi, să nu știi ce e bine pentru tine sau să nu știi ce faci. Iar această săptămână îți oferă prilejul să-ți iei timp de gândire. Să nu alergi, să nu accelerezi, să conduci în limita legală, să faci lucrurile în ritmul tău propriu și dacă te poți odihni, să te odihnești. Mai poate fi vorba și despre o schimbare de ultim moment, pentru că l-avem pe Uranus în Gemeni, când vine vorba despre comunicare, despre informație, atât că energia nu recomandă în acest moment schimbările bruște sau să te răzgândești, ci mai degrabă să ai obiective foarte clar trasate. Și trecutul. Poate să te vindeci de ceva în această perioadă sau să închei socotelile cu trecutul într-o anume măsură. Fie
pentru că vrei să-ți schimbi locul de muncă, fie pentru că anterior te-ai certat cu cineva, fie pentru că anterior cineva te-a criticat, fie pentru că anterior nu știai ce să faci. Acum poți să iei o hotărâre, fie pentru că nu s-a discutat ceva în trecut, fie pentru că anterior ai acționat imprudent, ai acționat impulsiv. Acum lucrurile se pot schimba, sigur că în favoarea ta. Să vedem mai departe. Saturn în acest moment este în Pești, în semn de apă. Apa stinge focul. Deci atenție la dorințe, atenție la acțiuni care nu sunt gândite îndeaproape, la impulsul de moment, practic, la instinctul primar. Avem un 8 de cupe, 4 de bâte, 9 de cupe, 4 de spade și regele de bâte. O perioadă bună pe zona de relații în care oamenii pot lăsa deoparte felul lor de a fi și se pot gândi la binele comun. Tocmai pentru că aveți acest prilej de gândire. Poate fi și o săptămână pur și simplu ca oricare alta, în care nimic prea fabulos să se întâmple, tocmai pentru că te simți epuizat mental. Poate fi și o săptămână în care ți se spune nu dormi pe tine. Este timpul să te gândești, este timpul să te hotărăști. Poate fi o săptămână în care unii dintre voi să aveți un instinct, un impuls de moment în care să spuneți am plecat la revedere și să închideți ușa. Fie la locul de muncă, fie într-o relație. Sau să fiți foarte tăioși, foarte acizi în comunicare. Sau poate aveți de-a face cu cineva care manifestă această energie. Cu răbdare. Răbdare și prin odihnă, prin argumente valide, prin discuții foarte calme, se rezolvă lucrurile. Poate fi și o săptămână în care, în urma unei decizii vindecătoare, în urma unor concluzii importante pentru tine pe care le tragi, să se ivească un potențial prin care să intri într-o relație. Însă aici există un fel de apatie, există un fel de dezinteres față de relații, însă este o lipsă de interes la nivel de subconștient. Ochii văd, inima cere, rațiunea nu și nu. Exact așa. În sensul în care spun că vreau o relație, dar ceva din mine mă oprește și mă sabotează să intru într-o relație pentru că acolo există o traumă, o rană nevindecată. În consecință nu mi se întâmplă, nu pot întâlni pe cineva. Vă puteți da seama despre ce este vorba, pentru că pot apărea situații, indicii, idei, gânduri din trecut sau în legătură cu trecutul, pe care acum să aveți curaj, să aveți doza necesară de inspirație, creativitate și așa mai departe, să le încheiați, să le vindecați. În zona planului financiar poate fi o săptămână în care s-ar putea să vă simțiți nemotivați sau lipsiți de motivație. Poate fi o perioadă în care la locul de muncă, spre exemplu, să se schimbe niște lucruri pe care le așteptai de mult timp, lucruri care îți facilitează ție ziua, activitatea sau care îți ușurează ție munca. Poate fi o persoană care pleacă, poate fi o persoană care se retrage sau poate este o perioadă în care ai un coleg care te stresează în mod normal în concediu, iar asta te ajută. Poate fi o perioadă în care afli ceva, în care vrei să schimbi niște lucruri sau în care afli că la nivel mare, în firma, în locul în care lucrezi, se întâmplă niște lucruri, iar asta ție ți este foarte benefic. Și ți aduce liniște, odihnă, te eliberezi sub o formă sau alta de stres. Banii. Poate fi o perioadă în care iei niște decizii, vrei să faci ceva. Ori ajungi la concluzia că muncești prea mult și că vrei puțin timp liber sau că vrei echilibru între viața personală și cea profesională, ori ajungi la concluzia că tu ai niște aptitudini, că tu ai niște calități pe care acum le poți folosi pentru a-ți găsi un nou loc de muncă sau pentru a face niște cursuri, pentru a te dezvolta mai mult în această zonă, tocmai pentru că îl avem aici pe regele de bâte care poate orice. Deci este o perioadă în care îți pot veni idei pentru că poți face orice. Așa cum am spus, există și o urgență, o nevoie de a face toate lucrurile deodată. Poate în timpul în care tu îți dorești să te odihnești sau poate te simți copleșit de activitatea din jurul tău, de câte lucruri faci
deodată și simți pur și simplu nevoia să stai. Să stai degeaba, dolce far niente. Vreau să stau, să mă odihnesc, să mă uit pe pereți. Poate fi și așa energie. La nivel medical, așa cum am spus, atenție, uite la alimentație, pentru că s-ar putea să fie un tranzit lent, s-ar putea să fie provocări pe zona sistemului digestiv, s-ar putea să fie nevoie să ai răbdare, să mănânci încet, tocmai pentru ca hrana să-ți fie aliat, nu dușman. Lași în urmă ceva, te eliberezi, te desprinzi de ceva, poate de trecut, poate de o energie confuză, poate de o stare de confuzie, poate de un moment în care nu știai ce să faci, comunicare neașteptată sau poate iei o hotărâre și spui gata sau spui pur și simplu oamenilor cu care interacționezi tu în mod normal sau omului la care te gândești tu în mod normal ce ai pe suflet, iar asta te eliberează. Pur și simplu nu-ți mai faci scenarii. Spui brut. Steaua, obiective noi, direcții noi. O energie vindecătoare. Este ca și când te apropii de ceva ce îți dorești. Ești față în față cu dorința ta. Ești față în față cu un moment care te entuziasmează maxim. Poate fi, poate apărea. Atenție de asemenea să nu ne îmbătăm cu apă rece, pentru că este o energie destul de petrecăreață aici. Poate unii dintre voi sărbătoriți niște evenimente importante în această perioadă sau poate pur și simplu vă entuziasmați foarte repede în legătură cu anumite aspecte, cu anumite persoane, iar energia vă spune, pentru că o avem pe Venus în Fecioară și pe Mercur în Balanță, să ne facem o listă și să bifăm așa încet, încet, mai degrabă decât să ne îndrăgostim dintr-o dată sau să credem că tot ceea ce zboară se și mănâncă. Intri pe o traiectorie nouă. Rezistă, fă tot ceea ce poți tu mai bine, însă fără a te forța la maximum, fără a trage de tine, fără a exista în tine o energie a războinicului care vrea să cucerească teritorii noi, pentru că nu este perioada potrivită, ci fă ceea ce ai de făcut. Uite, 7 de bâte și 4 de spade spun următorul lucru. Am energie pentru lucrurile care sunt importante. Am energie pentru anumite lucruri. Am energie pentru anumiți oameni. Am energie pentru anumite activități. Și când nu mai am energie, mă reîncarc și așa îmi recâștig energia vitală, pasiunea, bucuria, creativitatea și așa mai departe. Pentru că poate fi și o pană de idei, o lipsă de creativitate, pe de altă parte, pentru unii dintre voi. Judecata. O săptămână de discernământ. Cu o zi înainte de eclipsă te poți odihni. Suntem obosiți și s-ar putea să ne copleșească foarte mult pentru că Soarele în opoziție cu Saturn emit o energie foarte obositoare, foarte epuizantă, o energie care te poate epuiza. Norocul nostru că se întâmplă peste weekend. De asemenea, cu judecata aici ai momentul să refaci ceva, să corectezi istoria, să corectezi trecutul, pentru că la nivel cuantic, în lumea nevăzută, dacă tu faci pace sau corectezi, revizitezi anumite lucruri din trecut, se modifică și viitorul. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre o încercare subită de remediere a unor lucruri și de această dată reușiți, sărbătoriți. Pentru alții dintre voi poate fi o conversație pe ultima 100 de metri, dar care schimbă tot, parcursul relației voastre. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre încheierea unor certuri sau despre a preveni niște certuri, despre potențialul de a preveni o catastrofă, depinde de situația curentă din viața voastră. Este o energie bună care ne învață să fim oameni mari și să ne concentrăm pe noi înșine, să facem și niște lucruri care sunt bune pentru noi înșine, mai ales pentru aceia dintre voi care de obicei vă victimizați sau care v-ați sacrificat foarte mult pentru cei din jurul vostru.
Pentru că având arhetipul Fecioarei și pe zona de sănătate fiind implicat ficatul, pancreasul, splina, sistemul digestiv, intestinele și așa mai departe, este ca și când trebuie să eliberăm, înainte de a ajunge în colon, trebuie să digerăm niște evenimente din viața noastră, acolo unde ne agităm noi foarte tare și ne și încăpățânăm noi foarte mult. Deci să renunțăm la un tipar, să renunțăm la o luptă care este dusă în zadar. Poate fi o abordare de ultim moment, o abordare neașteptată din partea unei persoane pe care o aștepți de mult. Uite, noroc. Norocul vine de acolo de unde nu-l aștepți. Poate fi o mână întinsă, cineva ți întinde o mână, dar o mână norocoasă, apare o șansă unică pentru tine în perioada ce urmează. Și îndrăgostiții. Apare o perioadă în care se echilibrează niște lucruri în viața ta. Apare o situație care echilibrează niște lucruri în viața ta, pentru că 15 înseamnă magnetism, 15 este și arcana diavolului, pot fi niște situații care au legătură cu Saturn, Saturn care va fi în opoziție cu eclipsa. Saturn este guvernatorul Capricornului și Capricornul reprezintă casa a 10-a. Adică tot ceea ce implică autorități, guverne, tot ceea ce are legătură cu acte oficiale, tot ceea ce are legătură cu cariera, cu profesia, cu numele, tot ceea ce are legătură cu imaginea ta, să nu mai lupți să demonstrezi oamenilor cine ești, cine vede bine, cine nu ai nimic de pierdut. Poate fi vorba și despre ceva oficial, acte pentru pensionare, semnare de contracte de muncă, lucruri care se rezolvă pe zona fiscală, tot ceea ce are legătură cu rutina, se lămuresc niște lucruri la locul de muncă, poate întâlnești un om, întâlnești un profesor, întâlnești pe cineva care te poate sfătui într-o formă excelentă, îți oferă o soluție, îți oferă o claritate. Poate fi vorba pentru alții dintre voi despre o cerere în căsătorie, dar așa, de ultim moment, ceva neașteptat. Sunt tot felul de lucruri care te ajută pe tine să te maturizezi, indiferent de vârsta pe care o ai. Omul cât trăiește, învață. Să vedem acum ce ne spun și talismanele. Pentru alții dintre voi poate fi faimă, să știți, pentru că 26 înseamnă invizibilitate și uite, dintr-o dată sunteți vizibili. Dar pur și simplu este norocul vostru, prin munca voastră, prin efortul vostru, prin munca pe care voi ați făcut-o mult timp fără a cere nimic la schimb. Poate fi un bonus sau poate fi pur și simplu notorietate, ceva bun. În zona relațiilor, mai ales la început de săptămână, poate fi o perioadă foarte frumoasă în care cuplurile sau oamenii pur și simplu fac acțiuni sau se gândesc la suflet, fără să-și reproșeze lucruri. O perioadă în care foarte mulți dintre voi puteți da dovadă de creativitate sau o perioadă în care puteți comunica, o perioadă în care puteți transmite cu mai multă claritate ceea ce aveți pe suflet, sau în care vă luminați, pur și simplu știți, luați o hotărâre și de această dată o luați fără regrete. O perioadă în care vă puteți vindeca. De asemenea, este științific dovedit că tot ceea ce implică activitățile creative, meditația, sportul, zona artistică, te ajută să te regenerezi. Pentru alții dintre voi poate fi o perioadă în care ceva nu vi se potrivește. Se schimbă ceva la nivel mental. Vă dați seama că ați fi pornit pe un drum greșit. Pentru aceia dintre voi care sunteți la catedră, este o perioadă importantă. O perioadă în care, spre exemplu, va trebui să hotărâți dacă alegeți profesia sau vocația, sau dacă profesați cu vocație. De asemenea, pentru toată lumea, așa la nivel general, este o perioadă, uite, a marilor decizii.
o inimă plină. Poate fi vorba despre o perioadă în care petreceți foarte mult timp cu animalele de companie sau mergeți cu ele la veterinar pentru analize, sau poate fi vorba despre sprijin din partea cuiva drag, din partea unui prieten foarte bun, care vă ajută să treceți peste niște afecțiuni medicale sau vă însoțește cineva într-o perioadă, într-un anume loc unde aveți nevoie să nu mergeți singuri. Poate fi și o perioadă în care, pentru că l-avem pe Pluton învărsător implicat în această poveste cu eclipsa, în care lucrurile devin egale, se egalizează ceva. Ori își revin analizele voastre, ajung în parametrii normali, ori este vorba despre mâncare, ori este vorba despre situația financiară. Lucrurile își pot reveni puțin. Aici avem Taurul de 2 ori. Și este alb-negru, yin și yang și numărul 13. Energia feminină și energia masculină. Poți trece la următorul nivel pentru că și dorința și acțiunea sunt coordonate sau sunt sincronizate. Te sincronizezi cu cineva, ori te ajută cineva fix atunci când ai nevoie, ori este o săptămână în care există înțelegere în casă, în familie, ori este o săptămână în care trebuie să iei o hotărâre la nivel financiar, care sigur că va avea impact în viitor, ori este o săptămână în care accepți niște lucruri pentru că practic vorbiți 2 oameni despre aceleași lucruri, dar folosiți termeni diferiți. Vedeți, vorbiți aceeași limbă, dar fiecare folosește alți termeni. Și inițiala M, care poate însemna ceva mare, care este numărul 13, arcana moartea, o situație care se schimbă, care se transformă, care se regenerează și la nivel financiar poate fi acest lucru, dar și la nivel personal. Tu cu sufletul tău te poți regenera, tu cu tine. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o săptămână fantastic de bună, să ne auzim cu bine și data viitoare, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla. Pa, pa!